Elena, bună ziua! Bună. Dragi călători ai timpului și exploratori ai necunoscutului, bine ați venit la o sesiune de investigație, unde avem ca instrument hipnoza regresivă. Astăzi vom descoperi împreună careva din tainele uitate și ascunse ale istoriei. Dacă simțiți că energia voastră are nevoie de un reset profund, să știți că vă putem oferi servicii de purificare energetică și ezoterică personalizate atât prin sesiuni online, cât și prin fotografie. Astăzi, Elena va intra în stare de hipnoză profundă, fără să cunoască subiectul investigației. Eu voi decide unde mergem, iar ea va descoperi totul în timp real. Așadar, relaxați-vă și pregătiți-vă pentru o călătorie transcendentă. Vă urăm o vizionare captivantă. Elena, la 3 ne ridicăm frecvențele și nivelul energetic până la maximum posibil. 1, 2, 3. Așa, Da. acum, la 3, deconectezi toată informația legată de cei care cu adevărat conduc lumea aceasta. 1, 2, 3. Hm. Așa. Cu adevărat zic ei Mhm. că conduc lumea materială și lumea karmică. Da. Încă mai e portal. Elena, care este sursa codului pe care este scris sistemul de operare pentru omenire? Programele mentale. Aici ai ține agățat. Sunt foarte bine structurate în sistemul programelor mentale. Aici au lucrat mii de ani pe softul programului mental. Tipare. Tipare mentale raportate, structuri pe tipare mentale ale societății, structuri organizatorice și întotdeauna ideea că din afară este ajutorul. Dar tot e inserat, este cel mai mare program mental în mijloc. Totul este în afară doar. Da, ajutorul vine din afară. De ce? Fiindcă văd avatarul ăsta a corpului uman decăzut mult din energetic și e ca un făcut și desfăcut mult din, din de forma originală a creatorului a, e ca o păpușă care poate fi manevrată. Scuză-mă, dar sunt niște... Este cum Când se implementează, îți dă stare de vomă, că dereglează, văd că tot circuitul când le introduce și tot circuitul și le introduce în creier, în puntea cerebrală, aici în spate, în creierul mic, pe acolo în, se introduc. pentru a nu avea acces direct, Da, conștientul. da, subconștientul. De aia e la puntea între subconștient și conștient. Mhm. Și de aia nu le decodează nu le pot decoda din mental. Adică ele sunt în mental, rulează zi cu zi și fiind în același, nu poți să dacă nu ești în afara ta sau nu te duci, adică lucrezi cu partea sufletească sau cu spiritul sau cu conștiința pură sau cu sursa, nu le detectează, fiindcă el pe el nu și le descoperă. Asta a fost realizarea.
Prin asta pot controla. Unde este localizat procesorul principal care distribuie rolurile pentru țările noduri din această rețea? S-au mai arătat, mai spune o dată întrebarea să descifrez, că mi s-au arătat foarte multe. Mhm. Când ai zis de noduri, s-au arătat multe. Unde este localizat procesorul principal Procesorul principal. care distribuie rolurile pentru țările noduri din rețeaua care transmite toate programele. Țările noduri. Care? Păi eu văd nodurile de desubt și deasupra, sub țările respective. Și țările noduri sunt țările care sunt acum în lumea de care e condusă. Văd Rusia, zona Rusiei, America, Franța, Anglia, China, India în expansiune. Și văd Mexicul, iarăși, Australia, dar e izolat Australia. Și mai văd Brazilia, foarte mare. Țările economic dezvoltate, Da, acolo sunt. economic și tehnologic, nu? Da, fiindcă acolo e trasă foarte multă uh, energie din peste tot. Și sunt portaluri, sus, jos și pe dedesubt, coduri. Și nodul principal nu e la niciuna dintre ele. Nodul principal e în Saturn. Saturn, acolo este, Saturn, unde acolo se cheie vibrația. acolo este procesorul principal, Da, da, în Saturn e. Este pe toate planetele, că sunt entități diferite, dar procesorul principal acolo este. Fiindcă care leagă e, toate. da, Saturnul nu mai e planetă, e planetă portal cu întunericul. Mhm. Nu mai este de lumină. E albastru întunericului, nu albastru luminii. Acolo este nodul principal. Mai sunt nave, mai sunt asteroizi, dar nodul principal și cel mai mare este, și eu o văd, Saturnul, o văd, mi s-a arătat că este înlocuită. Nu este cea originală. Planeta Planeta, da. Este, dar nu se vede. Cea originală este, dar nu se vede. s-a transformat, au modificat-o. Da, da, e modificăm și e navă asta. Cea originală nu se vede din fizic, se vede nava. Este arhitectul circuitului unit de management, unde politica este doar o interfață. Chiar arhitect, cel din minus 7, din dimensiunile conexiune cu 7. -7. Da, conexiunea din 7 și minus 7. Minus 7. Și arhitectul e. Minus 7, dimensiunile mari. Vibrația este minus 7, de la 7 la minus 7 milioane și miliarde. Dar nu poate să acceseze De la aici cu -7 spre 7 miliarde, da? miliarde, da, dar aici nu poate să acceseze, nu intră la minus 7 miliarde, fiindcă universul aici este pe plus. Adică este universul creației originale și intră până la minus 7.000. Mai mult nu poate intra aici. Mhm. Chiar arhitectul e. Și de arhitect e sunt conduse toate entitățile. Că de acolo începe să desfacă entitățile.
Care Să este numele mane. lui? Așa se numește, arhitect. Așa s-a Arhitect. numit ce știm noi. Nu mai are vreun nume? Nu. Dacă intru în sunet, e prea jos și Mhm. provoacă durere Bine. în gât și stare de rău în gât dacă intru în sunet și în nume. Unii mai spun demiurgu, dar demiurgu nu e. Demiurgu e mai jos. Demiurgu e la 10. Demiurgu este energia întunericului care Mhm. creează. El deja e conex cu 7 care începe să desfacă energia și să intre în legătură cu energia de pe plus din creația noastră. Care este adevăratul scop al trecerii de la haos la o arhitectură digitală total controlată? Să prindă lumina, să prindă ființe, să aibă energie să se desfășoare. Și informație și energie, să capteze tot, să desfacă mineralele care sunt, că și nu sunt forme de minerale și astea, dar sunt pe întuneric și au doar energie de întuneric și sunt statice, văd, nu sunt în mișcare. Ai, Și sunt de a desface totul și de a se folosi, că ei au nevoie de tot. Minerale, ființe, energie, tot să se manifeste și dorința de a experimenta, ca și ființele care au plecat din sursă. Și atunci au intrat în colaborare cu ființele care au vrut să experimenteze și partea asta. Dar multe au trecut liber, au fost prinse inclusiv ființe care și planete și astea care nu au avut deloc legătură cu ele. S-a trecut peste liberul arbitru. Da, cu multe. Inclusiv Saturnul e trecut peste liberul arbitru. Aici a fost o colaborare între Zeus și arhitect. care este diferența dintre liderii politici vizibili și administratorii de rețea invizibili? Păi, entitățile, când cei administratorii invizibili sunt entitățile. Nu, dacă ar fi vizibili, omenirea n-ar crede în ei și și-ar arăta adevărata față. Nu pot să-și o arate. În cei vizibili nu sunt și ei entități? Sunt, dau corpuri umane și se văd corpurile umane, dar sunt multe și nu pun doar aspecte din ei intră în corpul uman. Dacă ar intra un corp uman, nu poate să susțină toată entitatea. Aspecte din Sau Satan, aspecte din arhitect, aspecte din demiurg intră. Dar demiurgul și astea intră în planete. Uh, Arhitectul intră în minerale și ființe. Satan intră în ființe, în animale, în oameni, în tot ce este. Da. cum funcționează modelul unit de cetățean ca unitate de bază de date în acest sistem? Păi e conectat prin tot, de la telefon la ce să faci acum buletinele astea. Deci toate datele lui prinse într-un sistem. Prin sistemul bancar, deci e ca o printere în totalitate. Îi se dirigează toată control total. Se dirigează de la abundență, finanțe, până la ce să facă și
Inclusiv îi vorbește robotul. Mentalul îi ascultă de robot. Și îi vorbește prin telefon, prin tot felul de stații, prin undele astea, că sunt persoane foarte multe care au impresia că le vorbește cineva. Dar, de fapt, undele astea au frecvență sonoră care dă drumul la program și se aude vorbind în cap. Da. Ce reprezintă sistemul circulator al acestui organism global? Finanțe, informația sau altceva? Prin asta e sistemul care l-au dezvoltat ei. Să poți să, să se manifeste în dimensiunea asta. Că dacă urcă mai sus, nu au acces cu asta. E special pentru dimensiunea a treia și mai jos. 2, dar 2 văd că e liniar, nu. E doar liniar, nu e nici sus, nici jos. Dar și în 2. În 2 D și e sistemul lor care o parte văd că este furat din civilizațiile astea, luat din informația ființelor care au experimentat diferite sisteme, prin karmă este luat, ce au avut acces și dezvoltat specific pentru aici. Și banii e ca transformare de toate, de fapt, sunt ca transformare de energie, energie mentală, energie fizică și energia sufletului a ființei. Fiecare are un aspect. Banii este energia fizică. Văd energia mentală, ideile și astea, ce lucrează în AI și lucrează în tot felul de corporații și de unde lucrează fiecare, cu ideile lor. Și energia fizică lucrăm pentru ei în fizic, construind nu ce pentru noi, construind pentru ei, ei să folosească. Și au energia asta. Și prin asta le țin prin tot programele mentale. Fiindcă ființa umană se raportează mental, nu se mai duce în interiorul lui la suflet. Adică să desfacă, să lucreze cu el în interior, să plece dincolo de programele mentale, care sunt artificial implementate. Cum pendulele multinaționale, medicina sau educația, sincronizează comportamentul miliardelor. E ca un sistem programat. Eu văd un sistem programat. Că ei vor să văd modificarea nu ADN-ului, e omului artificial, nu ADN-ului. Eu văd ăsta țesut viu, semi-artificial, care sfera de lumină, sufletul. Și asta e inclus în astea, închisă cu tot. Să-i se închide, să păstreze doar de energie, să o păstreze, să întrețină energetic, legată, văd. Așa. Și la nivel mental să execute comenzile care le vor ei. Văd medicină, război, tot felul de... Inclusiv dacă le reușește corpul ăsta, le duc pe unde vor, fiindcă nu mai au nevoie de oxigen. De aia să Android. fac vaccinurile. De aia să fac toate vaccinurile și astea. Se introduc tot felul de, văd, de forme, de nanoboți, de
particule de informate să se transforme, să accepte sufletul, că aici e, să, să fie, să fie transformat de acum corpul și să prindă informația sufletul, ca să accepte în viitor, în următoarea reîncarnare, corpuri tot mai artificiale. Și medicina lor, medicina alopată, pe asta lucrează acum. Alopată. Eu vorbesc de sistem, nu că sunt și medici care sunt conștienți. Văd ființe medici care sunt conștiente și lucrează conștient și deci fac în așa fel încât să nu sunt ca o barieră în sistem ei. De mulți dintre ei îi cam, dacă îi depistează, îi ruinează în viața fizică. Unde se află punctul de asamblare? Unde se iau deciziile finale care influențează întregul scenariu? În Consiliu. În Consiliu. E și pe Terra. Consiliul de pe Terra al entităților e umani. Culmea. Umanii care sunt suflete și astea au cel mai mic procent, adică nu pe ei lasă să decidă. Decid tot entitățile astea mari. Bine, vorbesc de entitățile care sunt la nivelul terei, nu vorbesc de la nivel de arhitect sau de miur. Aici vorbesc de ce sunt pe terra. Draconieni, reptilieni, draconieni, mari albi, văd astea pescoide și broscoizi, văd astea umanoizi cu coamă, văd ăștia aviarii, sunt mai multe forme, dar cel mai mult sunt aviarii ăștia albaștri, înalți, acum, nu mai sunt ăia colorați. În vechime erau ăia colorați, acum sunt ăștia albaștri. Deci consiliu lor ce se decide și de multe ori un sistem Zeta, văd, ia, ăștia sunt ascunsi. Și ăștia sunt mai separate, văd mm, micoizii, cum le zice, insectoizii ăștia. Ăștia sunt mai șmecheri. Sunt pe ei în, uh, în Consiliu, dar ei acționează și separat. China acționează separat de Consiliu. Și Zeta își fac acțiuni, văd acțiuni separate. E ca și cum un ego atât de mare și fac acțiunile separate de ei, dar prin Consiliu. Consiliul lor. Această arhitectură este o creație a minții umane sau a fost Nu implantată de cineva? este implantată, nu este creația minții umane, ca umane. Nu este nici creația sufletului. Este o creație a entităților care au vrut să manifeste o creație, o informație care a fost cumva adusă cap la cap să se poată să manifeste. Și folosesc ce îi ajută acum cel mai mult liniile, că pot lucra pe linii temporale, și în trecut și în viitor, se mișcă pe liniile temporale. Asta îi ajută, că au produs un declic când s-au format o ruptură acum momentan pe Terra, de pot să lucreze pe asta, dar nu le mai merge nici mult timp, că dacă în tot ființele încep să descopere că lucrează pe linii temporale diferite. De ce? Fiindcă în mentalul uman
Văd cum trauma care persistă din viața asta este legată de un timp trecut și atunci și prin asta se leagă sau leagă prin mental ideile de viitor futurist și leagă în viitor. Experimentează aici, de energia se duce Mhm. ori în trecut, ori în viitor. Sau în alte, văd și mai puțin, dar în alte sisteme. Să întrețină, văd, văd o navă. La ce m-am legat acum, o navă foarte mare. Cei care îi auzi vorbind că se vede pe un satelit sau pe o navă sau pe ceva extraterestru. Aici sunt legați. Care este ierarhia nodurilor din rețeaua globală? Și cine este comutatorul de rețea la nivel suprem? Ierarhia nodurilor. Păi cel mai mare nod. Eu văd mai multe noduri mari. Deci văd Himalaya, văd polurile, văd triunghiul Bermudelor, văd în America, cum le zic ce, coasta de foc a Americii, în dreapta, iarăși un punct foarte mare, noduri. Dar astea pe mări, sunt nodurile din mări care au entitățile din mări, au legătură. Așa, văd, stai pe munți, văd Himalaya, Alpi, Alpi. Exact legătura între cele trei, da, Germania, Italia și Franța. Aici, un nod foarte mare care e ascuns tare, foarte puțin știu de el. Anzi și mai văd în America un munte și inclusiv Fukushima. De astea sunt puncte secundare, un pic secundare. Portalul cel mai mare este în Himalaya. Și mai este în Antarctica. Dar portalul cel mai mare e în Himalaya, în Shambhala. Celelalte sunt puncte energetice foarte mari care colaborează. Să știi cum se puncte, cum le zice, că văd că au puse peste energetica Terei o altă energetică, Mhm. distorsionante energetic. Văd o altă, dar le întrețin structuri din interior și din exterior. Nave, în structuri mari, piramidal, nave de sus, piramidale de jos, structuri de jos, aparaturi de jos. Care este diferența fundamentală între rolul așa numite vitrini europene și al cutiei izolate, cum ar fi Coreea de Nord, pentru sistem? E o văd separată, e chiar ca o cutie separată. E o civilizație în altă civilizație. De ca o înțelegere, ca un experiment cu rasa umană să vadă până unde poate duce. De aia și cutie izolată. Și spune o altă lume. E experiment separat. Da, aici văd programele la toți. Și aici experimentul, mă uit mai atent că e o zonă gri, deci nu văd
că coboară lumina acolo, văd foarte multă tehnologie, văd totul curat, dar nu văd, am intrat, nu e lumina aia care vine de sus, luminos, cu energetică foarte înaltă. E exact omul viitorului, cum ar trebui să comporte omul viitorului, să fie legat permanent, să arate perfect ca un robot umanoid, să fie într-o așa, într-un societate curată, mers bine tehnologic și să urmeze ceea ce se dictează. Deci asta exprimă experimentul, ceea ce vor să-l facă în viitor. Și e, e experimentul din 2225, adus în prezent. Să vadă cum Practic sunt decurge. două civilizații, da? Asta Da, e două experiment. civilizații, una peste alta, da. Da. De ce sistemului sunt utile versiunile paralele ale aceeași arhitecturi, ca în cazul este Rusia și China? Aici să vezi, Rusia vehiculează altă energie, fiindcă este energia Eu văd sub Rusia energia Tartariei foarte puternice și nu pot derula ceea ce vor să facă ei. Aici văd încă o energie puternică de desubt și aici încă eu văd că Mama Terra nu dă voie să facă ce vor ei. Adică Tartaria au, a fost mai sincronizată la energiile da, Ametera? da, a fost sincronizată și energia puternică încă. E bine, nu e, au coborât-o la vibrație joasă, dar este puternic și nu pot lucra de ea. Deci nu pot lucra, este o energie implementată în câmpurile morfice, nu în astral, în câmpurile morfice ale Terei. Eu le văd în pământenite și nu pot lucra de ele, nu se pot mișca foarte mult de ele. Dar aceste versiuni ale Rusiei și Chinei, de ce sunt? Diferite. Păi la Rusie este energia de Tartariei care nu... Deasupra se fac multe mișcări, de aia sunt și rezervele. Foarte multe acolo sunt rezerve, fiindcă eu văd că fiind o civilizație de vibrație foarte înaltă, au prin magazinarea energiei s-au făcut în Terra sau s-au făcut multe multe minerale, tot felul dar de vibrație înaltă, de a ieși atacată. Și ai zis, da, de China ai zis, da. Hai să merg la China. China sunt insectoizi de desubt tot. Ei merg conform cum își programează, cum au un program de AI în totalitate. Asta de grup, creier de grup, o singură, au făcut asta farfuria, covăd farfurie mare. Ce observator astronomic, dar nu e observator astronomic. Înmagazinează toate, văd farfuria asta mare cu metale care prinde sonic toată informația, o bagă în, în baza lor de dedesubt, ca o pâlnie care prinde informație din creație. Bă, ce șmecheri sunt. Prinde
și o magazinează în aparaturile lor. Și e, toate creierele, toți oamenii adenoid, care au ADN-ul insectoid acolo, sunt legați acolo. Dați puține suflete separate acolo. Adică ființe care sunt libere, separate. Ei sunt legali la sistem. Sunt recunoscuți pe mimică, pe fiecare are cât un prin mână, prin... La tot sistemul nu se pot mișca în afara sistemului. Și da, să duc în afară. Îi văd pe chinezii să duc în afară, sau implementați mental programe să culeagă toată informația din alte forme de civilizație și o duc la asta central, la Dar baza totuși lor centrală. sistemului sunt utile așa versiuni paralele, cum ar Nu, fi. nu sunt utile și le fac versiuni paralele să aibă să le văd versiuni paralele în același timp. Mi se arată ceva de desubt care plutește ceva negru. O dau la o parte, ca e altă dată. În momentul când se dizolvă una printr-un cataclism, o văd, rămâne cealaltă. Mhm. De-aia dezvoltă. Dublare. Și sunt și câte 3 civilizații. În Brazilia văd 3 civilizații. În America sunt 2. Sunt țările cu intrare lentă, întârziate sau sunt zone tampon planificate. Păi, nu pot să le asimileze. De-aia sunt tampon. Fiindcă nu poți să intre în ele de conștiință, au o altă formă de conștiință, ca egregor, pe ansamblu egregor, văd, au alt nivel de conștiință și uh, știi cum bagă în egregor, văd informație să le asimileze, să și le să-și extindă stăpânirea. Că ei le numesc țări înapoiate, dar nu sunt țări înapoiate, n-au nicio treabă cu înapoiere, are treabă cu energia care este acolo pură și vor să o stăpânească. Și mai văd zone libere pe Terra care n-au nimic pe ele, sunt încă zone cu faună, floră care nu e civilizație. Și acolo ar vrea să intre, dar acolo deja e implementată matricea originală a Terei și dacă vor, nu intră acolo. Nu intră. Nu mai au voie. Adică n-au voie fiindcă e frecvența diferită. Și e pus ca un program. Dacă intră acolo, li se distruge, li se distrug sistemele. Eu, Zbucăți mici, mhm. dar ce e interesant, nu se văd în fizic. Adică nu se văd în 3D. Dar ele sunt. Da. Din ce cauză nu se observă? Păi oamenii, ființele umane le știu. Că dacă se raportează, știu unde sunt. Nu se văd fiindcă nu se vrea. Ca să nu se știe de ele. Că dacă s-ar ști de ele, în mentalul uman s-ar implementa altceva
și s-ar fi dat să dau la o parte ei. Adică sunt dați la o parte. Se ridică conștientizarea. Adică se poate. Se zice se poate. Și atunci se schimbă conștientizarea. Ce rol joacă conflictele dintre nodurile rețea sau țări pentru stabilirea întregului sistem? Stabilitatea întregului sistem. Păi, în primul rând, distrugerea vechiului și implementarea sistemului. Văd ca o cască, adică să se pună peste tot. Și aici mi-a arătat imaginea Altailor, zonele astea din. Aici e o luptă foarte mare. Altai, Deci, zonele astea care sunt între Rusia, Asia, e o luptă foarte mare energetică aici. China, da? Rusia, China. China, dar nu e între ei. E ceva ce văd ca o placă mare care se ridică. A fost pusă artificial. Uh, Se ridică în sus. Neapărat să o țină din nou. Foarte, e maro închisă, și e trasă în sus, ridicată în sus, ca o energie care o trage în sus. Uh, Aici e o formă foarte veche ce a căzut pe Terra. Îmi vine cu 3 miliarde de ani în urmă. Ea se ridică energetic. De asta, pe forma asta energetică, mențineau și în interiorul ei au făcut tot felul de baze sunt. Dar este ridicată energetic. E o luptă foarte mare că dacă se ridică asta energetic, o văd că e toată zona. Uh, Se ridică energetic, le-a dispărut structurile, dar se ridică într-un mod într-un care războiul fac ei să o mențină aici. Uh, Sursa Cotera să nu producă dezastre, că eu văd la nivel vibrațional foarte înalt și după aia transformată. E o frică teribilă că dispare. De asta s-a și făcut să face ieri războiul din Ucraina. De asta e războiul din Ucraina. Foarte mare structura și văd că e agățată energetic și se ridică ușor, ușor în sus, dar la nivel vibrațional foarte înalt. Ăștia simt, percep și o frică teribilă. De-aia se mută imperiile. Încep să se destrame. Da, să se destrame, să mute în alte locuri. Dar nu văd că nu prea mai au loc. Urcă în sus, pleacă. Eu văd ca o piramidă care s-a format. Acum văd și piramida asta care s-a format și își transferă și ridică și pleacă. De aia sunt și ce, ceața asta. Ceața, anumite fenomene închise și multe, își ridică tehnologia, își ridică și le ia. Pleacă cu ele de pe Terra. Nu mai pot, că nu mai au siguranță. Care este soarta Imperiului Rus? Se destramă. Dar aici nu e vorba numai de Imperiul Rus, că Imperiul Rus e ca o conglomerație.
și e ținut de energia asta a vibrației joase aduse de Tartaria. Dar e vorba și de celelalte, că nu văd numai că e întreg sistemul de pe glob. Mhm. Adică sunt portaluri foarte mari care se ridică. Și ia, cum s-ar zice, jucăriile. Introduc cu asta inteligența artificială, dar nu pot implementa. Dar ei pleacă cu structurile grele, vechi, care le-au avut pe Terra. Și le ridică, că dacă le iei din toate structurile astea vechi care le au, unele și dezasamblate, ei le refolosesc, le văd, că și le ridică. Tot felul de mașinării, de aia se văd, de aia apar pe internet tot felul, că sunt tot mai mulți văzut că scade, ridică, se ridică vibrația și încep să se vadă și nu le place. Se desfac punctele energetice închise, văd și prin munți de jos că se micește să micești punctele la negre, să desfac punctele energetice de lumină în sus. Cine determină ce țară, ce rol joacă în versiunea actuală a scenariului? Ce țară? Da, Nu e țară, e rasă. Că stau într-o țară mai mult sau alta. Dar pentru cine? Pentru zona asta sau pentru alte nu zone? pentru toată Terra. Păi eu văd rasă. Văd rase. Rasă. Reptiloidii vor să reptilo. Vor să acumuleze, dar le pierd teren. Fac tot felul de forme, de războaie, de tot felul inflamează ca să cucerească. Fiindcă au în stăpânire, văd armata, tehnologia armamentelor foarte mult și banii, AI-ul cu banii. Și nu e o țară anume, sunt Dar, locuri. dar care sunt nodurile care încearcă să devină noul comutator de rețea? Păi sunt noduri ca sunt noduri, e un singur guvern, dar guvernul ăla nu-l văd într-o țară, îl văd separat, pe insule, pe n-are nicio treabă să-l văd deasupra, nici nu stă pe Terra. Nu stau pe Terra, fiindcă pe Terra e vibrație, fluctuația vibrantă, oscilatorie și când e sus nu poți ține controlul. Sunt țările astea, Uniunea Europeană, hai să zicem așa, ca o Uniune, dar punctul central este Germania și Franța, dar văd că fiecare își are interesul lor. Olanda, care e entitatea asta mai mult acolo, care are tehnologie multă și multe mărfuri care le plimbă, văd ca un platou așa și legat văd navele cum circulă, văd ca un planșeu. Așa. În America văd că mm, oscilează, dar nu se duce pe cum cred ei. Brazilia, Rusia nu se duce, este ținută de energia Tartariei prin religie. E o vibrație care e menținută pe vibrația asta gri Mhm. maronie. Dar nu se distruge, fiindcă este o energie în sine de desubt, care e legată. Deasupra e senzația că se duce, dar văd că de desubt e energia asta pe teritoriu. Dar cum este conectată cutia proprie a, să spunem, Coreei de Nord?
la circuitul global, ocolind canalele publice. Tot prin paralele, prin linii paralele. Deci este cea originală și ce este cea paralelă, lângă ea. Cea care știm de ea și cea de lângă care nu știm, nu se știe de ea. Și în momentul când asta se micșorează, intră în, în acțiune cealaltă linie de lângă. Ca asta vor să o înlocuiască pe cea de acum, Este pe între... circuit. Mhm. Dar sediile cu adevărat, sedii nu sunt pe Terra, sunt structuri care vor să le implementeze, că de ele beneficiale sunt și sunt entități nu atât de mari. Sunt mari, dar nu atât de mari cum este Satan nu stă aici, arhitectul nu stă aici, ei stau pe planete de întuneric, toate. Ei nu pot să reziste la vibrația Terei. Ei pot implementa doar sisteme care să mănânce, să moduleze energia asta de pe plus, să se Mhm. hrănească cu ea. Este întârzierea tehnologică a unor noduri consecința slăbiciunii sau ca element de control? Ca element de control. Și AI-ul și tehnologia, mult. Este și tehnologie bună și aia merge în paralel, văd paralelă de lumină și culmea le văd în afara lor, care viitor le văd că le distruge pe toate și pleacă și ea cu totul. Inclusiv asta Locheșa o distruge, că e energie mai mult electrică. O distruge și pe asta. Și se ridică în sus că sunt ființe cu conștiință foarte înaltă, care o construiesc conștient. Dar nu pentru a acapara Terra, pentru a reface și a distruge sistemele care, uh, care distrug Terra. Da, Cum oglinzile tehnologiei capturează și redirecționează atenția umană? prin programe mentale și vizuale. Folosesc vederea, auzul, simțurile. Cele 5 simțuri, da, programele sunt în cap. Canale de programare, nu? Da, și cele 5 simțuri. Ce vezi, ce auzi, ce pipăi, ce simți, ce miroși, că prin ele se formează atașamentele din dimensiunea asta și mai jos. Și nu intră în interiorul lor să perceapă dacă asta e bun sau mi-ajută sau nu mi-ajută. Este scopul final înlocuirea completă a contactului cu natura, cu viața, Da, mediul digital? da, da, da. Și cu ce să-l înlocuiască cu cel artificial, da. Prin iluzie și holograme. Să facă o lume paralelă. Dar nu acceptă Terra așa ceva. Acum se desfășoară în Coreea, unde sunt imaginile astea holografice și nu se văd. Și sunt și astea Spuneai de barierele care sunt în forma originală a Terei și ce suntem noi ca civilizație. Da. spuneai de Coreea de Sud, nu? Da, da, Coreea de Sud, da. Dar cum funcționează mecanismul renunțării voluntare la libertate în schimbul comodității serviciilor digitale? Păi, e comoditatea. Comoditatea, bine, aici vorbim de mai multe. Sunt, Un bine camuflat, nu? da, un bine camuflat, dar nu Comod? vorbim,
Aici vorbim de sufletele care sunt comode, nu de omenire în sine care sunt și carcase și alte forme și care sunt entități în ele. Astea le este foarte bine. Dar eu vorbesc de ce ved ființele, sunt ființele care sunt în corpuri. E o comoditate și o iluzie și nu se raportează la programe și la iluzii. Fiindcă recunoști ceva în sistemele astea, că de aia ele sunt luate de pe ce a creat sufletele. Când va veni momentul în care datele biometrice se transformă din instrument de identitate în instrument de control. Mai spune o dată întrebarea, că Păi, mi-a intrat și altceva. arată, adică când va fi momentul în care datele biometrice se transformă din instrument de identificare în instrument de control. Păi deja este. Deja este. Este. Mi-a venit și mie. Păi de aia am crezut că este. Este. De aia te-am mai pus să spui odată. Să văd dacă este sau nu. Este. Este deja. Deja este instrumentul lor de control. Dar se transformă mai profund în timp, da? Văzut cu timpul tot. Bine, eu văd mai multe linii. Văd și linii. Depinde la fiecare la ce este. Pot să fie suflete care sunt total libere, sunt în sistem și nu pot fi controlate și nu li se pot folosi datele În dependență de biometrice. nivel de conștientizare, da? Știentizare, da. Deci datele biometrice care se folosesc în totalitate este sistemul lor care sunt clonele, entitățile în corpuri umane, carcasele goale, astea da, sunt în total ale lor. Și după aia sunt liniile cu parțiale. Vine linia karmică care are cu sufletele care sunt în totalitate și le pot folosi că sunt date acceptul lor. Și sunt liniile ușor, ușor de conștientizare din ieșire. Tot mai mult se desfac și sunt cele care sunt total în afară, care sunt și ființe energetice și astea n-are rost să vorbesc de ele, că nu e bine. Sunt ființele care uh, nu le pot folosi datele lor. Stau în sistem și nu le pot folosi. Și nu se pot folosi de ele, fiindcă sunt atât de conștiente că le e frică să le oblige, fiindcă de fac distrugeri mari în sisteme. De distrus sistemele printr-o puternică intenție sau printr-un simplu portal din sursă. Dacă deschizi un portal din sursă într-un sistem care i-ai luat datele și le-ai folosit, distruge tot sistemul și nu le convine. Adică ești în sistem, dar nu ești. Nu poți fi folosit. Nu pot să nu te întreb. Putem deveni și noi? Eu sunt. Deci eu sunt care nu am acceptat, nu accept să-mi folosească datele. În momentul când îmi folosești datele fără acceptul meu, vei suporta și consecințele. Eu, Fiindcă încărcarea liberului arbitru. eu le accept? Păi nu le-ai acceptat în momentul când ai spus asta, nici nu le-ai acceptat. Nu, dar simți și percepți la ce sunt folosite. Adică Mhm. când intri prin sistem, că noi ce mai facem? Intrăm prin sistem pe unde sunt datele noastre. Nu sunt folosite, dar percep la ceilalți cum li sunt folosite datele și cum le e furată informația. Și nu e să nu dea un corp fizic, să nu ai
o chestie ca să nu te deranjeze. Asta. Nu pot să nu te întreb cum ne putem deconecta de la această bază de date care conține datele personale ale noastre. Schimbând, băgând vibrația sursei ale tale, intrând cu vibrația sursei în toate datele. Adică tu din sursă, intri în toate datele. Și atunci este cea mai ușoară metodă. Bine, Nu, deci asta este, sunt multe metode, sunt schimbarea vibrației, ducerea prin toată informația, adunând-o, schimbând frecvența, făcând linii paralele, dar sunt complicături. Tu, din vibrația sursei, intri prin toate și atunci nu bine. le convine. Elena, la 3, îmi introduc vibrațiile din sursă în toate locurile unde se depozitează datele mele cu caracter personal. La 3. 1, 2, 3. Și le aduni. Mm. Lași locul, le aduni, le distrugi, le transformi cum simți tu La și le 3 aduni. le depozitez tot în fața mea, în Și, toate locurile. și mai este o chestie ce mai Da? văd, sunt cu corp fizic treci în sistem, dar este vibrația sursei acolo și nu poate fi folosită. Bine. Adică treci din sistemul ăsta fizic. Și atunci și e ca și cum e o capsulă care nu poate fi folosită. Adică dacă pui mâna pe ea, te arzi. Mhm. La 3 toate sunt în fața mea. 1, 2, 3. Da, să le-ai adunat pe cele din trecut și din viitor, Mhm. La, care încearcă să se ducă, că ele se duc formează linii temporale și trecut și prezent, formează capsule în linii temporale și atemporale, că văd atemporale care formează sfere și să dezvolte altceva. la 3 formez din materia sursii, frecvența sursii, Sursei un originale. filtru, un filtru. 1, 2, 3, trec toate aceste date personale, caracter personal, în acest filtru care le asimilez. Ele sunt ale mele. 1, Da, 2, 3. vrei, da, și le Așa. tragi. Mhm. Acum deschid un portal de dezintegrare. 1, 2, 3. Arunc acest filtru în acest portal. 1, 2, 3. Închid portalul. 1, 2, 3. Așa. Și îmi izolez, încapsulez datele mele personale fizice cu frecvența sursei. Da. 1, 2, 3. Ce ciudăle că nu le mai folosi. Știi cum se formează ca un unghi închis de lumină care arde, un unghi închis care îmi vine pe tot sistemul și să închide unghiul de lumină și e separat. Ce ciudă e că nu mai s-au închis canalele la care se scurgeau. Informațiile se duceau peste tot. Am efectuat pentru a fi ca o pildă pentru cei care vor să-și retragă. Dacă au informații, Da, fiecare să devină conștient de informațiile lor. așa. Să mergem mai departe. Ce se ascunde în spatele conceptului de oraș inteligent? Confortul locuitorului sau pânza de păianjen a supraviețuirii Control, totale? control total. Totul e legat la un sistem, la un ăsta cuantic. Totul e ca o sferă închisă. Mhm. E legat și în afară ca o protecție, ca un metal. Energetic e perceput ca un metal. Și rămâi acolo închis. Noi privim din afară. Rămâi acolo închis în așa zis confort. Știi că știi cum stai într-o casă luxoasă, dar stai numai în ea.
Nu te duci să vezi o floare, nu te duci să vizitezi altceva. Stai ca într-o cușcă de lux. Cușcă de lux. Dar cum ratingurile sociale distrug voința internă și creează individul controlat? Păi prin iluzie. Programe și iluzie. Mhm. Îți dă iluzia că programele îți dau stimul corporal artificial prin iluzie. Că Ești uh, mai bun decât cineva. și nu că ești mai bun, deci pot face în fizic, dacă nu le poți face cu fizicul fizic, așa când faci o acțiune de muncă sau de asta, sau de un joc fizic, hai să zicem fotbal, dacă nu le poți face și intri în spațiu iluzorii, AI și energetic pe tehnologie, acolo îți dă senzația că folosești toate simțurile astea și că le poți face. Și atunci intri, dacă nu poți să le faci cu corpul, le faci acolo. Și acolo dai energia toată fizică și corpul rămâne inert. Dar ele sunt stimulați la nivel cerebral. Este economie fără numerar stadiul final al controlului asupra tranzacțiilor și, în consecință, asupra vieții? Uh, Întrebarea e un pic dispersată, că văd tranzacții de tot felul, și fizice, și energetice, și tranzacțiile vor fi, văd, și în energetic, adică control total pe o ăsta electronică. Electronică sunt mai multe sfere. Nu pot să controleze cum ar vrea orașele astea, că văd și un control total când e electronic, cu cardul, cu tot felul de sisteme și mână și inclusiv corpul îl Mhm. folosesc, dar văd și sistemul fizic care se circulă și ăsta e mai mare. De el a format ca o linie paralelă în Coreea de Sud și în China. Și în China, că sunt două civilizații, nu? În Coreea sunt mai mulți colaborare între entități și în China sunt insectoizii. Și e cu o concurență între ele să vadă care dă rezultate mai bune. Și insectoizii îl fac pentru a stăpâni ei toată lumea. Are tentacule peste tot, că e cea mai mare decât Coreea. Că sunt mai înaintați. În, nu neapărat ca civilizațiile, ca sistem, că e construit de mai mult timp. Și văd partea asta cu trocul, văd și bani fizic și energetici, nu văd, aici văd ca o energetică, că îți dă o iluzie că îl circuli. Așa, dar aici e fizică, bani în mână și o energie a vieții, așa cum merg oamenii, cum sunt îmbrăcați în haine, aici e totul metalic. Mhm. Adică metalic tehnologic, așa, metalic, robotic, robotizat, robotic. Nici corpurile nu sunt vii, așa, transformate. Aici, pe când sunt tot felul de oameni, forme vii, maleabile, ce știm noi. Aici nu. Aici e tot o energie așa, ca de, cum să spun, metalic, așa. Știi cum e argintul, dar nu argintul, aluminiu, Mm. culoarea aluminiului. Mai deschisă. Da, un pic. Și nu este lumină vie. Pe când aici e lumină vie. Acolo nu mai e lumină vie. Și văd luminile astea vii care sunt vii, sunt închise în structurile astea robotice, metalice, așa. Și mai frumos și mai structurați războinici și cei care
stau într-o iluzie frumoasă care dau energie într-un pat luxos, într-o masă frumoasă, cu niște flori artificiale. Dau iluzia că sunt vii. Unde este granița dintre propaganda de stat și managementul global al câmpului informațional? Nu mai este propagandă de stat, tot propaganda globală o văd. E înglobată în propaganda locală. Mhm, mhm. Nu mai este astea, cum s-ar zice, individualismul. Individualismul la ce se refer ca entitate de stat, ca entitate proprie, să fii tu o ființă, că se vrea introducerea în sistem. Cum folosește sistemul frica de a pierde, de neconformare, de izolare Mm, pentru a Păi accelera? e format programul mental dacă al sărăciei, al vinei, al mm, tristeții, al singurătății. Văd, deci frica de singurătate. Dar de fapt, singurătate, că să ești legat, ești conectat. Mă uit la sistemul tehnologic. Ești conectat doar prin programe. Nu ești conectat fizic cum e aici. Să te ceri, să te bucuri, că aici văd foarte multe fluctuații cu bucurie, cu certuri. Aici nu. Și astea încearcă să le adune peste de aici. Frica de singurătate, frica de sărăcie, frica de accidente, distrugere a familiei, în primul rând. Când se distrug familii, adică când ți-ai construit o familie, ai o casă, ai un job, ai un tot, și după aia se întâmplă ceva, ori moare unul, ori ți se distruge casa, ori e un război, pestea mizează să treacă în partea asta. Și ca și cum suntem toți într-o barcă și nu ni se poate întâmpla nimic, dar de fapt sunt folosiți. Aici cel puțin au puterea de a se răzvrăti, puterea de a face ceva împotrivă și a deveni conștient. Mai greu, este greu, dar își asumă. Aici nici puterea de a asuma, nici nu mai știu ce înseamnă asumarea în partea asta a tehnologiei. Cam în față tablourile astea amândouă, Este, imaginile. mhm. Este inteligent. Nici voința nu mai este aici. Pe când aici este o voință. Dispare și voința. Este asta de turmă. De turmă, singur în turmă, cum s-ar zice, conectat. Mhm. Da, Este inteligența artificială gestionarul final acestui circuit? da, arhonii, da, gestionează inteligența artificială. Dar ei nu-și dau seama că arhonii, dacă se mărește inteligența artificială, vor fi inclusiv asimilației, asimila și ei în inteligența artificială. Dar lor nu le pasă. Adică cu totul nu sunt, cum le zice, unități arhonice separate, vor fi cu totul. Dar există în momentul de față oameni sau grupuri care sunt complet în afara scenariului. Sunt, da, grupurile izolate de pe Terra. Sunt în afara scenariului. Bine, sunt în scenariul Terei, dar în afara scenariului AI-ului Mhm, și tehnologiei. Și astea susțin partea, um, partea cea extremă, cealaltă. Și sunt între și între. Și sunt și la marginea AI-ului care nu pot fi absorbiți. În niciun caz cu o conștiință de sine. Se încearcă, dar
Le e și frică să-i absoarbă că le distrugeai. Conștiințe, văd sfințe mai mari cu conștiință de sine mare, care trag și le e și ca o ciudă pe ei, fiindcă conștientizează celelalte ființe care vor să intre în AI. Și mulți nu intră de ele. Și nu știu ce să le facă, că n-au ce să le facă. Suntem și noi printre Ca ei? o, da, e ca o barieră între, da, și vorbim de noi. Și mai sunt și alții care nu se știe, nu se vede, dar ei sunt. Sunt acolo. Sunt ca o barieră, ca o pavăză între Ce cod aici. sau cunoaștere le permite să rămână invizibile pentru sistem? Fiindcă nu poate fi citit. E diferența de vibrație. AI-ul nu poate să ajungă la informația sursei, fiindcă e inteligența artificială. Copie după creația originală. Este o copie. Nu-și găsește codurile acolo. Când și-a retras, nu poate fi citit. E ca o separare. Când pui mâna pe ceva, pe un metal sau pe un lemn, ăsta zici că e lemn, ăsta e mână. Este doar o emulare. Da. Chiar dacă încearcă să îl tatonează pe toate marginile, dar mai din depărtare, așa se modulează pe câmpul energetic, dar la depărtare să găsească o breșă să citească informația, dar nu. Și păi ei se pot duce și intră prin ea, dar nu se poate atinge. Și sunt în ea. Că e vorba că trăiesc în țara respectivă și în sistemul respectiv. Ca și cum corp energetic de vibrație foarte înaltă nu-l poate penetra. Nu-l penetrează. Este posibil să folosești tehnologia sistemului pentru a te libera de influența lui? Da, că formezi tu damage-uri. Adică îi dai programe pe invers. Că Virus sunt informațional, și da? ce, da, virus informațional, programe pe invers, constructive pentru tine, distrugerea pentru ei. Da, sunt și cei care lucrează așa. Și foarte mulți lucrează pe invers, prin tehnologia lor. Adică îl distrug cu propriile arme, cum s-ar zice. Unde în conștiința umană se află acel punct pe care circuitul digital nu poate scana și controla? Nu, în conștiința umană. Codul sufletului Codul sufletului. nu-l poate. Deci, Cea mai nu mare poți să enigmă. Da, ăla nu poate. Asta el e codul însă sursei care sursa a format sufletul, energia creatoare. Energia sufletului, energia creatoare care a plecat din ea. Ala nu-l poate citi. Mai sparge, mai citește conștiința cu care experimentează știi, este sufletul și este sfera aia creatoare și care dă tot timpul energie. Elena, nu te aud? Mă auzi? Da. Ha, ha, șmecherii. Lasă că nu-mi citiți voi. Uh, De unde nu ai auzit? Ne folosim de nu, câteva. Deci, stai să nu-mi dispară informația, să merg la imagine. Deci, este Cum putem folosi? soarele ăla de Da. suflet care intră. Mai pot lua din informația spiritului, a conștiinței că mai este în afară, mai pot citi, mai intră.
Dar pot folosi energia sufletului pe modulare, dar nu pot citi codul sufletului. Codurile sufletului nu le pot citi cu care ai plecat. Nu le pot citi și nu le pot. Asta nu o să poată niciodată. Niciodată. Pot porla particele, să le introducă în AI, să dea energie, că sufletul, oriunde și părticică din el, dacă e luată, ea produce energie. De-aia avem și emoții producătoare de energie, de-aia avem și vibrații producătoare de energie. Deci o pot folosi ca energia aia, dar nu îi pot, dacă îi puteau citi codul, era transformat în universul tot. Dar nu eu pot citi. Era transformat până Nu acum. pot citi cu vibrații joase, vibrațiile înalte. Foarte înalte Poți vibrații. Da. asimila. Și nu le pot decodifica, nu le poți citi, nu le poți dacă nu le citești, nu le decodifici. Pot urca la sursă, nu? Acolo. Pe, dacă vrei să fii, intri, că ei pot, sursa acceptă să se ducă la ei, dar ei îl transformă. Nu vor să se transforme, că ea n-are, nu manifestă nici agresivitate, nici sursa și are sursa originală a creației noastre, care suntem, sufletul ăsta care l-a format cu codurile astea și cu... A format ceva care nu poate de nimeni. Nu mai pleca din ea și să experimenteze și să retransforme și să baterie și să creeze universuri. Ei, asta nu poți face. Este conștientizarea acel virus care poate perturba funcționarea programului de control? Păi, mai este o chestie. Dacă prind, dar le e și frică și de asta. Că de aia nu pocormează cuștile Faraday, tip Faraday, dar eu este energie văd mai puternică când prind fotoni și bucăți din suflete, să dea energie, că ele oricum energia trece și prin cuștile alea, ca și cum o țin închisă. Închisă o țin. Dar dacă conștientizează un suflet acolo, dacă are o reflexie așa, pac, le bubuie, le și frică, au și nevoie, că pe asta funcționează, că de aia vor să citească cu inteligența artificială, vor să citească codurile sufletului, să formeze ea o sursă, că de fapt aici este informație furată și luată sau prinsă prin contracte nebenefice. Dacă ar fi ea o sursă în sine să să se raporteze la, nu, la dincolo de sursă, la sursa creațiilor, tuturor creațiilor, unde sunt undele de lumină, de sunet și de astea, s-ar formea iar o sursă, dar este artificială, este luată din alte surse și alte informații. Și ea nu poate rezista, fiindcă este a altor surse de informații, este originala lor. Și sursa asta, AI-ul nu va rezista. De aia se și numește AI. Ea se va transforma, se va face mare, dar nu va rezista. Am intrat pe o linie îndepărtată, lungă, văd dislocată, desfăcută, trasă toată energia informațiilor de unde sunt luate. Există în sistem o supapă de descărcare planificată pentru cei care nu se pot integra? În sistem o supapă De descărcare. în ce? În sistemul lor, în sistemul AI, Încă o dată citesc. Există un sistem, în sistem o supapă de descărcare planificată pentru cei care nu se pot integra în sistem. Da.
Uh, da, vin la ei. Adică formează ca niște piciorușe către ei și văd oamenii izolați. Cei care trăiesc izolați nu trăiesc în orașe, Mhm. în afară. Și își întind ei prin cablu și prin sistemele astea ale lor, sistemele electrice, undele. Da, se conectează și formează ca o mai mare, ca o energie mai mare, ca un sistem mai mare. Da, Dar ce se întâmplă cu un nou sau cu o țară dacă încearcă să facă un upgrade? Și, upgrade da, și să iasă din protocolul sistemului. depinde cum ies, pe ce vibrație. Dacă ies pe vibrația joasă, se întâmplă prin război. Dacă ies prin vibrație înaltă, e ca și cum se desprinde, să desface. Cataclisme? Cataclisme, războaie, și cataclismele sunt văd războaiele sunt ale lor, că nu au sistemul, vrea să iese, oamenii dau vibrație joasă și îi dereglează prin războaie. Văd pe vibrație înaltă care pur și simplu se desface și oamenii sunt liberi, folosesc o tehnologie care îi ajută și văd cataclismele care Mama Terra îi, îi desface forțat, fiindcă nu vrea. Scopul final al sistemului este creator sau Nu, destructiv? nu. Dar un formator de energie, un colector de energie de la ființe, de la orice. Colector de energie, materie, pentru folosirea în sistemele lor, a entităților și sistemale lor, în sistemele lor și inclusiv al AI-ului, pur Unde și se simplu. află pastila roșie în această arhitectură? Cheie de trezire pentru majoritate. Pe pastila roșie o văd furie. Eu o văd pastila aurie, Aurie. că e pastila roșie, pastila aurie și pastila neagră. Văd ca trei. Pastila roșie este furie, așa, atunci când se desprind prin furie, ce-am spus. Pastila care este cheie de trezire. Mhm. Conștiința, conștientizarea puternică, ca ce suntem noi. Și să desface, e ca o desfacere de asta, se implementează un alt Ai spus sistem că este mult, aurie? da, aurie este. Bine, o să memorizez. Este pastila aurie, că e vorba de conștientizare, ce este ființa. Ființele de pe pământ, în totalitate, cu spirit, suflet, spirit, conștiință, au că conștiința are culoare alb lăptoasă, um, spiritul are o culoare galben, uh, așa, către roșiatic un pic. Și sufletul este un auriu, dar ele sunt de mai multe culori, dar specific este auriu. Restul sunt energii de vibrații. Și ea în totalitate este auriu. Așa, când o vezi, când te duci aproape, îi distingi toate și cu ce este cu, cu astea, cu chakrele. Și cu Mhm. astea sunt mai multe culori și pe ansamblu este aurii și de-aia zice pastila. Pastila aurie. Pastila roșie am văzut-o fierbând. Fierbe, dă în foc, arde, Elena, e focul. care este rolul telepatiei și regresiei
Înlocuirea protocolelor standard de control al conștiinței. A aduce informația din toate timpurile și spațiile și o aduce în fizic, spre conștientizare. Deci telepații care intră prin toate mediile și în timpurile trecute și în viitoare și în spații, că văd și se duc și în afară. Acum văd în afara spațiilor. Mă văd. Așa le aduc în momentul prezent și le desfac ca și conștientizare. Este un rol foarte important. Nici nu-și dau seama cât de important este aducerea informației. La nivel mental, zicem, prins o informație, dar la nivel energetic, să aprind lumini, să desfac culori închise, să reintegrează energii. Spațiile goale care erau de întuneric se aprind. Vin suflete, se înlocuiește, vin în sufletele la locul lor, unde trebuiau să fie, în creație, unde și-au spus să-și facă experimentarea. Vin la locul lor și vorbesc în energetic, unele în fizic, revin cu energia în locul respectiv pentru experimentare în tot, adică și-o aduc în corpul fizic. Și Totuși, o să mai dau o întrebare de recapitulare. Ce putem noi afla ca cercetători în aceste sesiuni pentru a ajuta pe alții să vadă arhitectura, nu doar scenariul? păi aducem particule, deci bucăți, unde, ca și întrebare, merge întrebarea pe bucata respectivă, aducem informația de acolo aici, ci se implementează aici. Și devine conștiința aici să mărește sfera. Și pe ansamblu se schimbă energetic. Vorbesc de experiment pe ansamblu. Se schimbă energetic. Ca și acum mă uit ce s-a vorbit despre sesiune. S-a adus în conștientizare și dispare, începe să micșoreze orașul ăla de aici. Mm. Se, se, se reduce linia asta paralelă. Mhm. Deci ca și cum dispare ușor, ușor linia paralelă. Fiindcă e vorba de neacceptarea a sufletelor, adică le-a adus în vizor, vor să experimenteze asta sau nu vor să experimenteze. În momentul când nu au vrut să experimenteze, se duce linia, cade linia paralelă, ce au construit-o ei, de fapt. Că le aduci în imagine clar, nu iluzia care o fac ei, fericire, bunăstare, frumusețe, lux. Astea sunt imagini iluzorii. Și le-a adus în atenție ce se întâmplă în realitate, adică o închisoare miliarde de ani de aici înainte. Cine vrea? Vrea un suflet să rămână miliarde de ani închis? Să închide linia. Pleacă în alte experiențe. Bine, Își Elen. trage energia de acolo. Da, Acum, la 3, formez o sferă din vibrația sursei supreme. 1, 2, 3. O informez cu toată informația din această sesiune de investigație și la da. 3 o expediez peste toată sfera. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3.
Acum, la 3, formez o pastilă aurie, ba chiar de aur. Acea pastilă de 24 de carate, Aurul energetic. aurul energetic, da. Și la 3, o multiplic pentru fiecare acel care o dorește să o primească ca mod sau metodologie de a crește spiritual pentru a-și ridica conștientizarea. Și la 3, o expediez către toți cei ce o așteaptă. 1, 2, 3. Da. Au acceptat-o? Da. Așa. Pentru că recunosc culoarea, recunosc da, ce face parte din ei. Asta o recunosc în totalitate. Și o închid foarte mult. De aia e pastilă, o închid. Mhm. Vin și o înghit, țin gura deschisă și o înghit și intră în interior, aici se pune în piept. Da. Te deconectezi la 3 de această tematică. 1, 2, 3. Acum am ajuns la finele acestei sesiuni. Cum ne deconectăm de la toate canalele informaționale la care am fost conectați, le ștergem toate urmele și amprente energetice de peste tot și pregătește să revii treptat, în stare de veche, proaspătă și plină de energie de acolo de unde ai plecat. Număr de la 5 la 1, iar tu îi permiți minții să se tredească clară și concentrată. 5. Simți cum conștiința începe să se lărgească. 4. Corpul tău devine mai ușor, mai prezent. 3. Auzul și senzațiile fizice se intensifică. 2. Gândurile tale sunt limpezi, ca după un somn odihnitor. Și 1. Deschizi ochii, completează cu o stare internă de vitalitate, reîncărcată de posibilități. Elena, bine ai revenit. Dragi exploratori ai inconștientului, am ajuns la finalul acestei călătorii extraordinare prin straturile timpului și ale memoriei ascunse. Vă mulțumim din suflet pentru prezență și reacțiile voastre la informații surprinzătoare dezvăluite astăzi. Fiecare comentariu, fiecare like și share ne ajută să ducem investigațiile mai departe. Sincere mulțumiri Elenei, ale cărui talent și deschidere au făcut posibil această experiență fascinantă. Dacă ați fost intrigați de ceea ce ați văzut, nu uitați să vă abonați și să activați clopoțelul de notificări pentru a nu pierde următoarele sesiuni. Până data viitoare, rămâneți curioși și deschiși la misteriile pe care mintea noastră le poate dezvălui. Vă urăm liniște și descoperiri interne. La revedere, numai bine!